Bine ați venit pe canalul Păpușile Evei! Astăzi vom face slime. Pentru acest slime veți avea nevoie de un bol, o jumătate de cană de apă, o linguriță și lipici. Prima dată veți lua bolul și lipiciul. Veți lua lipiciul, îl veți face. Da. Apoi o să dăm bolul deoparte. Luăm apa, lingurița și boraxul. Voi pune jumătate de linguriță de borax. Atât. Și apoi amestecați ușor. Deja trebuie să mai pun un pic. Atât. Apoi veți lua lipiciul. Am vărsat un pic și puneți mult borax până vedeți că nu se mai lipește. Trebuie să și dacă vedeți că se mai lipește de mult, îl am mai pus puțin. Voi da lipeița da. Și apoi trebuie să îl amestecați un minut în mână. O să ne dăm și prin borax. A ieșit un cristal, după cum vedeți, dar tot mai trebuie puțin și apoi îl împungeți așa. Apoi îl luați și l amestecați un minut. E un cristaliu și trebuie să vă jucați cu el un minut sau doi. Pe mâna mea era colorant de la celelalte slime-uri și de aceea a ieșit puțin violet. Ta-da! Primul slime făcut, prima încercare și a ieșit. A doua încercare și ultima încercare, după părerea mea, a ieșit cel mai bine. Da, sper că v-a plăcut. Pa, pa!